fericit și recunoscător pentru a fi printre primii oameni din lume care dețin și folosesc ultima inovație în domeniul longevității și a wellness-ului, aparatul Prisma-IO în ediție limitată. Sunt dr. Adrian Vihor. Azi este un moment istoric în care voi face un unboxing la ceva ce știu că este în această cutie, însă sunt atât de entuziasmat că am propriul meu Prisma-IO și îl voi putea folosi pentru a schimba în bine viețile multor oameni. Prisma-IO. A venit însoțit, cum vă spuneam, este în ediție limitată. După cum puteți citi, tu meriți să știi, merită să crească. Este de la Force for Good, cu semnătura fondatorului companiei și a CEO-ului Ryan Napierski. Prisma-IO este un aparat, ultima inovație, un aparat integrat de wellness inteligent pentru a măsura nivelul de antioxidanți carotenoizi din piele, respectiv scorul carotenoid al pielii, care îți oferă un indicator în timp real al nivelului antioxidanți din corp, măsurând rapid, practic se pune degetul în 15 secunde și neinvaziv, starea ta de sănătate, eficiența suplimentelor pe care le iei, a dietei și a stilului de viață în general. Avem de asemenea un suport cu care el a venit. Foarte interesant. Probabil vine așa. Magnetic. Aparatul se pune aici. Aici vom pune device-ul și vom măsura în timp real ceea ce este foarte important pentru organism. Măsoară-ți, urmărește-ți și îmbunătățește-ți propria stare de sănătate.